deci nu mai trebuie să te întreb cum te cheamă. Câți ani ai, Lorelai? 14 ani. Bun, Lorelai, ce ne-ai pregătit? Voi cânta în această seară vocal și la pian. Vocal și la pian? Da. Cum va cânta la pian? Hai să vedem. Nici nu... Da. La pian cu... Cum vei cânta la pian? Iartă-mă că... Cu degetele de la picioare. E incredibil, incredibil. Părinții tăi sunt aici? Mami Vio, da. Mami Vio? Da. Bine atunci, cred că are și ea emoții, Da, și noi suntem... Stai puțin. De ce? E foarte rar să-i spui unei mame și prenumele. De ce îi spui Mami Vio și nu doar Mami? Pentru că eu am fost abandonată de la naștere și m-a luat în plasament de la 2 luni. E aici în sală? E aici? E în culise. Am înțeles. Vrem să o aplaudăm. Vrem să... Vino, mami, Lorelai, înainte de toate. Abia aștept să te ascult. Succes! It's amazing what feelings can do. Love comes shining through. A million stars tonight are rising from your heart. A million dreams will do come true. A million stars tonight make everything go right. 'Cause all those dreams are made for you. Follow your dreams, follow your hearts, and always believe you are the light. A million dreams will do come true. A million stars tonight make everything go right. 'Cause all those dreams are made for you. La românii au talent! Mihail a apăsat jos de bază! Ești în semifinală, direct, pentru că ești foarte talentată
pentru că merit să fii acolo. Mulțumesc! Mă bucur enorm pentru tine. Mulțumesc! Doamne, stai să cităm lacrimi. Hai, mă mulțumesc! Mulțumesc din suflet! Vai, que tremendo.